E, cum am promis, aceea a fost Chiruța, cățelul meu, și v-am promis să fac Q&A. Așa? Ok, să începem. Am fost până acum, mă duc gustul, dar am băut un ceai. Să încep. Chiar dacă vorbesc mai încet, scuzați. Care e șamponul tău preferat? Șamponul meu preferat este Nivea. Care sunt filmele tale preferate și care filme îți plac? Îmi plac comediile. S-a furat mireasa un pic portofel, în fine. Și care e cea mai bună prietena ta? Ana Maria, Delia. În timpul școlii, seara, la ce oră la ora 9:30, 10. În vacanță, ce-ți place să faci? Păi îmi place să fac teme uneori și să mă joc cățelul meu Kira, care ați văzut-o acum câteva secunde. Dacă a fost contul tău spart vreodată, niciodată și sper să nu se întâmple. De care îți place ciocolată și banană? Crezi reclame Dormeo și Nutribure, Adidas și altceva? Chiar cred și da, saltea Dormeo chiar îmi place. Ce prăjituri îți plac? De toate felurile. Cum ți s-a părut școala? Frumușică. Și ți-a plăcut colegele? Nu prea. Ai un șampon preferat? Da, Nivea și Dove. Ți-a plăcut vreun coleg? Nu. Cum te distrezi în vacanță? Foarte frumos. Ai avut secrete cu prietenele tale? Da. Viitor, când te faci mare, ce vrei să devii? Păi dansatoare sau cântăreață sau reporteriță, prezentatoare? Cum te poreclezi prietenii de toate felurile? Da. Care sunt preferatele desene pe Disney Channel? Păi nu prea mă mai uit la Disney Channel. Ce împlătituri știi să faci? Păi de toate felurile. De împlătitori care a fost preferata ta? Păi ce mai așa era de aici, să iau și aici, până și așa, foarte fain, Îmi place. Ce sucuri îți plac? Păi Mirinda, Fanta și Sprite. Cum îți place să bei sucurile calde sau reci? Păi iarna îmi place să le beau calde și vara să le beau reci. Ce fel de muzică îți place să asculti? Păi de toate felurile. Pop, așa de Smiley, Lola, cam așa. Cât de mult îți place, cât de mult îți dorești un iPhone? Păi deloc. De ce îți dorești de Crăciun? Păi îmi doresc sănătate, și un hoverboard sau un pennyboard. De unde ești? Din Iași. Câți ani ai? Am 10. În ce clasă ești? În a 4-a, ai iubit? Nu? Ai crush? Nu? Ai BFF? Da? Ce părere ai despre mine? Ești super ok. Îți place școala? Nu. Ce îți place să faci în timpul liber? Place să le nevesc. Faci vreun sport? Nu. Ai frați, surori? Nu. Ce zodie ești? Rac. Ce telefon ai? Samsung Galaxy Grand One Neo Plus. Ce jocuri îți plac? Păi, v-ați ascunsele. Și de pe telefon, Facebook. Ai avut primul sărut? Nu. Care e mâncarea ta preferată? Spaghetti și pizza și... Care e materia ta preferată? Păi n-am materie preferată și da, română. Câți iubite ai avut până acum? Niciunul. Ce vrei să devii în viață? Ce preferi, amar sau dulce? Dulce! Cum o cheamă pe mama ta? Corina? Ai animale companie? Da, Kira. Vei face concursuri pe canal? Foarte multe. Cu ce filmezi? Cu telefon? Cu ce editezi videourile? Cu Viva Video. Ce faci? Bine. Animalul preferat? Cățelul. Și Kira e făcută dintr-o pisică, în fine. Poveste este lungă, o să fac un video numai cu Kira. Tot numele: Carina Judy Belvedere.
artistul preferat? Păi Carlos Dream, acțiunile tale sau sub pielea mea, hop, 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 sau Laura Fischer, oh, ai, nu-ți nume de decor cu bine puișor, sau Smiley, pierdut buletin, nu mai știu de unde vin, nu mai știu cine sunt, sau de cum sunt pe pământ, dar nu lucru rețin, că se mă întâmplă și o să-mi dai buletin, că nu o să prindă nimeni, sau Don't Let Me Down, sau nu, câsnea mea, adică, play to, doubtful, play to, sau uitați, nu, uitați, deci, no sé si crear en ti. Quiero saber si es el filo de fear over my bed. Uy, that's no. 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 Or in my bed. Ahora lo que ayer era. That's no my years. Ca în povești, azi nu mai eram rai. Steaua sau Dinamo? Steaua, hai Steaua! Acesta a fost Q&A. Toate fetele m-au rugat să-l fac și da, uite l-am făcut. Dar vreau să vă prezint acum o coafură care puteți să o faceți și voi. Știu că părul meu este mai așa. Așa că. Păi mai faceți așa. Faceți cele două părți de o parte de aici. Mereu pot mai trebuie să fac și o coafură. În fine. Îl împarți în două. Odată. Lași aici. Și odată aici. Să le lași așa în față. Și da, mi-am făcut o coafură gen seara. Și eu de obicei era să fac așa. Îmi fac tot părul. Toate părțile să mi-l dau în sus. Eu uite așa. Ce credeți? Nu-ți învățit părul de asta. Așa că să plec mai bine. Învârtim părul ăsta. Învârtim. Play dudes. Așa. Și așa fac eu de obicei la părul meu. Adică gen să nu-mi las pe spate. Și da, acesta a fost Q&A și următorul video o să vină cu mai multe surprize. Pa! Telefonul încărcat, da? Da? Oricum, telefonul meu ghicește cât este